Bine, v-am regăsit la un episod cu Minecraft, Doamne! Cu Critical Strike. Din nou, tot rămăsărăm aici. La asta. La runda asta. După următoarea o să fie runda 16. Și e tare, pentru că nu știu, mie îmi place jocul, e destul, mai știu cum am zis asta odată, dar e foarte tare, nu știu, îmi place. Știu că e cu zombi și ăștia, îmi place, dar mie îmi place. Aici. Ei! Mă, cum vorbește ăsta, mă sperie mai mult decât zombie. Uite, se vede pe mapă că nu merge repede. E un din ăsta. Pe unde se duce? Uite pe aici. Mersi! Nu sare în sus! Mai e unul. Uite-l. Runda 16. Bagă! Doamne! De cum merg ăștia? Zici că se pișe pe ei. Pentru că stau așa, parcă zici că sunt... parcă zici că am nevoie la toaletă mai repede. Și ține așa între picioare. Trebuie să cumpăr glanțe. Câștig și bani. Câștig și bani și glanțele nu sunt scumpe, $50. Și banii îmi dă câte 100, cam așa. Ui. Pe unde vine? Pe aici. Încă unul. Deci mă întreb cum rezist, mă, așa de mult. Un zombie trebuie aproape 30 de glanțe ca să-l omor. Deci vă dați seama. Așa. Bun, hai să mai ieșim că nu stăm tot timpul aici. But exiting. Așa, hai să mai încercăm clase timp de
Team Deathmatch. Da. De ce nu? Hardball. Hai să vedem. Ai. Ne-aleg ăsta. Ok. Stai că pot să-mi cumpăr armă la început. Așa. Apăr play. Undeva pe aici. Sunt player. Nu. Așa, ieșim, nu, ieșim. Leave game. Aș vedea, vreau să văd la arme.